Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Iată că reușesc astăzi să vin alături de voi după îndelungi încercări. Cei care faceți deja parte din comunitate deja știți ce se întâmplă în viața mea pe lângă zgomotul de care sunt înconjurată. Am avut o săptămână foarte ocupată, extrem de ocupată. Astăzi facem o filmare cu care, dacă sunteți plictisiți, s-ar putea să nu rezonați. Pentru cine este prima dată aici pe canal, acesta nu este doar un canal de tarot, aici dezbatem lucruri, conștientizăm lucruri și ne ajutăm reciproc în evoluția noastră. Să vedem așadar despre ce este vorba. Lucrurile sunt confuze, energia este fluctuantă și te bulversează. Te simți obosit, ai dureri de cap, simți că nu ai energie să faci nimic. Sigur că toate aceste simptome au și ele o explicație și explicația este una foarte simplă. Mentalul colectiv care ne doboară, pentru că atât tu cât și eu suntem conectați la mentalul colectiv, la câmpul de energie sau câmpul electromagnetic. Și pentru a vă da puțin context, în timp ce mă întorceam astăzi acasă de unde am avut treabă, mi-a venit în minte Magneto, un personaj controversat din seria filmelor X-Men. De ce vă interesează pe voi de Magneto? Hai să vă explic. Avem în primul rând cuvântul magneto, mag de la magician și neto, net de la plasă, internet, extranet. Plasa de care suntem înconjurați, câmpul electromagnetic care vibrează în conformitate cu conștiința maselor, cu conștiința colectivă. Și vedeți bine ce se întâmplă acum în lume. Magicianul, ce are el? 4 elemente. Are capacitatea de a manipula câmpul electromagnetic. El are la dispoziție toate cele 4 elemente din natură și pe al 5-lea eterul ca să manifeste, să materializeze. După cum bine ați văzut, în marea majoritate a seturilor de tarot, magicianul are în mână, ridică în mână o bâtă, un baston, cum vreți să-i spuneți. Acela este elementul focului. Focul și apa sunt elemente primordiale. Deci îl avem pe Magneto, care, da, era un antierou, era un mutant. Puteți căuta informații despre această serie de filme și avea această abilitate supranaturală de a manipula câmpul electromagnetic. Putea să creeze scuturi împotriva atacurilor energetice, etc. În timp ce prietenul său, Xavier, avea o viziune universală care voia binele, să spunem, suprem al tuturor. Magneto avea cumva o mică obsesie față de semenii săi, de tot ceea ce avea legătură cu mutanții și pe aceștia voia să îi protejeze. Și am spus că este un personaj din seria filmelor X-Men. Avem o platformă de socializare denumită X? Avem foarte multe detalii fix în fața ochilor noștri pentru a pune cap la cap informațiile atunci când dorim aceste lucruri. Pentru că are puterea acest magneto, acest mutant să manipuleze câmpurile electromagnetice sau câmpul electromagnetic, mai corect spus. Ce este câmpul nostru electromagnetic? Și mi-a venit în minte să fac așa o descriere a straturilor atmosferice. Și avem cuvântul atmosferă. Ni se spune pe internet că acest cuvânt este format din atmos și sferia sau ceva de genul acesta. Numai că nu vine de la atmos, ci de la atma, suflet, și sferă. Pentru că întreaga noastră existență este în spirală. Spirală care creează implicit o sferă. Citiți de asemenea despre relația dintre sferă și spirală, căci așa este și galaxia din care noi facem parte sau în care noi ne regăsim, Milky Way, conform datelor pe care le găsim acum la îndemână pe internet. De ce sunt importante toate aceste lucruri? Pentru că v-am zis zilele trecute că mentalul nostru este manipulat. Sigur că da, pentru că în straturile superioare ale atmosferei, respectiv în termosferă, găsim sateliții. Internetul, adică comunicarea noastră, modalitatea în care noi comunicăm la nivel de informație, de la analog a devenit digitală, adică sistem binar. Am intrat în această epocă a tehnologiei.
și noi ne conectăm unii cu ceilalți prin internet. Iar internetul este fie prin cablu de fibră optică sau infrastructura creată în acest moment pe fundul oceanelor sau, mă rog, la suprafața optimă, nu știu exact cât de adânci sunt cablurile în acest moment puse în ocean, dar și prin sateliți. Există conexiune la internet și prin satelit, există conexiune la internet și prin cablul de fibră optică. Și aici regăsim aceste două elemente, apă și foc. De ce vă spun toate aceste lucruri? Pentru că am spus că vor lucra magicienii și asta se întâmplă. Ce vedeți în acest moment în lume este un fel de film la propriu și vă explic imediat de ce spun și asta. Un joc, pentru că am găsit și o situație reală în care există practic un joc ca și viața noastră. Este un joc, iar oamenii pe care îi vedem noi sunt ca niște actori, au câte un rol. Însă trebuie să devenim foarte, foarte profunzi și foarte analitici. Să avem această capacitate de a pune informațiile cap la cap pentru a vedea imaginea de ansamblu. Uitându-mă în descrierea straturilor atmosferice, îmi dau seama că la nivel de stratosferă avem stratul de ozon, adică Oz, vrăjitorul din Oz, care face lucruri. Avem și mezosfera, care de asemenea are cuvântul Oz inversat. Mă voi duce zilele astea să mă uit la vrăjitorul din Oz pentru că, în mod evident, acolo sunt niște informații care la primă vedere par banale. O poveste de adormit copii, însă în esență conține un mare adevăr. Sunt interesante toate aceste lucruri atunci când se aprinde așa beculețul. Ce avem foarte interesant cu vrăjitorul acesta din Oz? Este cuvântul vrajă în Thor, în câmpul acesta electromagnetic despre care vă vorbeam, așa cum făcea și Magneto în seria filmelor X-Men. Pentru că noi suntem supra-oameni, cum vreți să ne denumim, să ne autodenumim. Sigur că toate mințile noastre sunt obosite. Sigur că se întâmplă lucruri și noi avem gânduri care nu ne aparțin. Nu știu dacă v-ați dat seama, dar ori de câte ori se întâmplă câte o chestie interesantă, se face câte un update la sistemele de operare. S-a schimbat ora, am avut parte de daylight, de dat ceasul înainte înapoi, despre asta vorbesc aici. A apărut un update pe sistemele de operare ale telefoanelor mobile, dar și pe calculatoare. Am avut alegeri, a apărut un update. S-a întâmplat vreun cataclism prin lume, apare vreun update. Toate aceste lucruri sigur că sunt controlate și sigur că au o legătură foarte strânsă între ele, atât că noi nu ne dăm seama în mod evident. Și ce a fost și mai fascinant în toată această poveste, gândindu-mă la Magneto și la toate aceste lucruri despre care vă vorbeam. Sunt aspecte foarte importante ale vieții noastre pe care le putem lua în calcul, mai ales în aceste zile, și v-am spus toată această poveste pentru a vă descreți frunțile. Pentru că după ce am pus informațiile cap la cap, m-am gândit pur și simplu la magnet, cum arată un magnet. Și în forma sa de potcoavă mi-am dat seama că același magnet are și o polaritate negativă, dar și una pozitivă, adică același magnet cu roșu și cu albastru. Dacă ați observat bine, dacă nu, uite, să fiți atenți de acum înainte. La ce culori au cravatele oamenilor din guvern, mai ales în America, sau culoarea partidelor de acolo? Ori mai fi și alții, doar că nu apucăm noi să-i vedem prea des, însă acolo este circul politic, să spunem așa, mai mare. Păstrați-vă calmul, fiecare cu viața lui, viața continuă, merge înainte. Sigur că toată lumea vrea să fie bine, însă aici voi deschide o paranteză pentru toți aceia dintre voi care m-ați întrebat sau mi-ați cerut părerea în legătură cu aspectele politice care au loc acum în România. Nu aș influența pe nimeni niciodată, tocmai pentru că eu sunt de părere că acesta este doar un joc și candidații sunt doar niște personaje puse acolo în acel rol, conștient sau inconștient, pentru a crea emoție, haos, emoție pozitivă, emoție negativă. Asta este părerea mea și nu trebuie să fie nimeni de acord cu ea, însă dacă cumva rezonezi, atunci caută și tu mai multe informații și le împărtășim aici pentru ca toată lumea să
beneficieze de aceste lucruri. Și uite că acum am văzut, am venit repede să filmez și nu am mai avut timp să strâng pe aici. A lăsat fetița mea niște jucării pe aici, dar m-am tot uitat în timp ce vorbeam cu voi la acest delfin. Mie îmi plac tare mult delfinii, știu că sunt ca arhetip foarte îndrăgiți de oameni și am descoperit, tot așa pentru că mă informez și eu, că în Statele Unite ale Americii este ilegal să vorbești cu delfinii. Am văzut niște delfini vorbind, dacă vă vine să credeți. Vorbesc, repetă după tine. Și mă întreb de ce. De ce? În altă ordine de idei, uite, primești niște mesaje, dar s-ar putea să le primești codat. Să primești niște indicii sau să vezi niște chestii foarte rare, cum ar fi un unicorn, poate la propriu, să vezi vreun simbol sau niște chestii mai mistice, mai diferite față de viața ta normală, dar prin care tu să înțelegi ceva, să primești un răspuns, să găsești o soluție, alternative la frământările tale din momentul prezent. Mă bucur extraordinar de mult, Mercur a intrat în Taur. Suntem mai pragmatici puțin, însă va fi și înverșunarea mai mare în ceea ce privește traiul zilnic de aici, din planul fizic, spațiul fizic. Oamenii, atunci când sunt separați, intră în conflict, pentru că este nevoie întotdeauna în zona politică, de separare, de polarizare, de dualitate și de tabere. Nu ajutăm pe nimeni certându-ne cu ceilalți. Din contră, generăm emoții pe care Magneto le ia și face ce vrea cu ele. Vacanță și relaxare. Într-un mod foarte pământean așa, poate unii dintre voi vă faceți planuri de vacanță sau ați planificat niște călătorii. La nivel general, mesajul este următorul. Relaxează-te, pentru că tot ce poți schimba în acest plan fizic, în acest joc, este doar viața ta, perspectiva și percepția ta despre această viață. Și fii tu însuți sau însăți. Și uite că din nou se arată acest arhetip al unicornului. Unicornii există, viața poate fi bună. Să nu ne lăsăm purtați de emoția care este generată în acest moment în câmpul de energie, pentru că este una a magicianului. Se dorește asta. Și aici avem niște afaceri. Posibilitatea unei noi afaceri, posibilitatea noului în viața ta. Schimbare, ceva de genul acesta, dar este prosperitate. Și să te conectezi cu natura. Pentru a te simți mai bine, este într-adevăr important să te conectezi cu natura. Mi-a venit o idee acum. Delfinul fiind un pește, în conexiunea cu natura, pentru ca tu să te ancorezi așa, puteți folosi omega-3. Omega-3 ajută foarte mult creierul nostru, care este și el separat, este rupt în două. Bizar, nu? Cum și anatomia noastră ne arată multe detalii și indicii la care noi în mod normal, în mod uzual, nu ne gândim. Hai să vedem ce apare în zilele ce urmează. Ia uite ce frumos! Roata destinului, asul de spade, asul de bâte. Foarte interesant. Imediat vă spun. Regele de bâte, regele de monede. Steaua, 10 de cupe și 9 de spade. Pe scurt așa, este următorul aspect foarte important. Fă un pas înapoi pentru a vedea pădurea de copaci. Și este cel mai concis lucru cu care vă pot lăsa astăzi în minte să vă gândiți. Nu avem claritate mentală în acest moment sau greu înțelegem anumite lucruri, greu vedem anumite lucruri, tocmai pentru că ne-a activat foarte tare Mercur când a făcut conjuncția cu Chiron, cu identitatea noastră proprie, cu identitatea noastră națională. Noi trăim acum un fel de Babilon modern,
În loc să vedem că suntem toți la nivel energetic, frați, să-i spunem așa, parte din același câmp de energie, ne vedem separați și intrăm în conflicte din cauze necunoscute mie. Nu prea avem claritate mentală asupra viitorului sau vrem cu tot în adinsul să controlăm un anume desnodământ. Sunt aici două energii masculine, ori tu și o persoană dragă ție, ori ceea ce se întâmplă în viața ta acum este în antiteză cu ceea ce îți dorești tu. Pe de o parte este voința, pe de altă parte este stabilitatea. Ori îți lipsește în perioada ce urmează voința să faci anumite lucruri, ori este vorba despre faptul că ai acum undă verde să faci anumite lucruri și poți găsi în tine voința, poți găsi în tine forța necesară să faci anumite lucruri. Marte este în Leu, în ceva aspecte tensionate cu Pluto, pentru că axa pe care se regăsesc atât Marte cât și Pluto este axa vărsător Leu, este o axa a voinței proprii față de voința maselor de oameni. Însă Pluton este în retrogradare până pe 13 octombrie. Și sub o formă sau alta îndrăznesc modest să spun un lucru. S-ar putea ca orice alegere facem în perioada următoare să cam fie regretată de îndată ce Pluton își va relua mersul direct. Pluton seceră, arde tot în calea sa pentru a ne oferi ceea ce este potrivit, doar că într-o perioadă de retrogradare ne împinge către autoanaliză și ne întreabă, sigur? Cumva trebuie să fim conștienți în perioada ce urmează de tot ceea ce ne dorim, pentru că s-ar putea să primim. Avem aici steaua, vărsătorul, avem 10 de cupe. Poate fi vorba despre o falsă impresie de bucurie și fericire pe care o căutăm și nu vedem de fapt binele și bucuria pe care le avem deja, sau poate fi vorba despre un proiect care acum se lansează, despre un lucru extraordinar de bun pe care în acest moment îl poți face, despre o deschidere, despre o oportunitate senzațional de bună pe care o ai la îndemână pentru a schimba ceva în viața ta sau în cadrul, în contextul în care te regăsești acum. Este o perioadă în care s-ar putea, uite, să-ți lipsească focul, energia vitală și să fii prins într-un fel de rutină, captiv în ceea ce vă spun, pentru că, spre exemplu, Starlink-ul funcționează, sateliții Starlink mai preiau și ei din când în când zona de internet și de wireless și de transmisie. Noi comunicăm unii cu ceilalți, așa cum am precizat, mai ales în zilele noastre, în zilele acestea guvernate, cum ar veni de vărsător, prin tehnologie. Aici avem un arhetip al gemenilor, iar gemeni înseamnă comunicare, comunicare neclară sau comunicarea nevoioasă, agresivă, impulsivitate dusă la extrem. Ar fi indicat să fim foarte vigilenți înainte de a spune ceva, pentru că există toate șansele ca ulterior să regretăm. În cazul în care aveți pe cineva care intră în conflict cu voi, retrăgeți-vă pe margine, pentru că persoana respectivă va conștientiza singură cum, cât, în ce formă și sub ce modalitate a făcut ceva anume în ceea ce vă privește pe voi. Pe de altă parte, există aici o putere extraordinară să faceți ceva anume. Există ori doi oameni, ori două calități, două, să spunem așa, doi ași în mânecă, exact așa, pe care puteți să-i folosiți în perioada ce urmează. Voința voastră vă poate duce către stabilitate, însă, așa cum am spus, pentru că și Neptun este în Berbec și poate da o falsă identitate, o falsă masculinitate sau o falsă idee, pentru că el este și decepția și iluzia că lucrurile pot fi bine. Deci lucrurile fluctuează foarte mult în această perioadă și cel mai indicat este să-ți menții starea de calm și de echilibru, să faci tot ceea ce poți, dar fără a te duce către extreme. La nivel de relații există comunicare. Este un fel de perioadă în care grijile tale se pot opri. Te poți hotărâ, mintea ta se luminează, poți termina, poți încheia un scenariu de viață care te dezavantajează. Poți ieși dintr-un conflict, poți evita un conflict, asta dacă îți dorești și ai această capacitate interioară de a-ți ține în frâu această pornire de a face lucrurile impulsiv.
Steaua arată totuși o traiectorie foarte clară către bucurie și împlinire pentru foarte mulți dintre voi, însă este foarte important să fii tu însuți sau însăți și să fii în acord cu natura. Natura nu se ceartă. Ce este foarte interesant este următorul lucru. Între ceea ce gândiți și ceea ce urmează să faceți, lipsește o emoție. Sau fiți atenți la emoțiile voastre în zilele ce vor urma, pentru că metalul se transformă în apă și apa udă lemnul. Lemnul care este ars de foc. Deci ceva din ceea ce vă doriți voi poate fi concret. Puteți materializa un loc de muncă, un proiect, o discuție, însă așa cum o materializați, s-ar putea să și dispară dacă nu are o bază solidă. În această pornire nu există stabilitate, există un dezechilibru major în ceva anume și vă puteți ancora fie prin sfatul cuiva drag, fie prin lucruri mărunte, printr-o rutină sănătoasă, prin ancorare în realitate și în viața voastră, prin prezență. Să trăiți în viața reală. Natura vă poate ajuta în perioada ce urmează foarte mult. O conversație și o idee. Ia să vedem despre ce este vorba. Da, lucrurile pornesc din loc. Există foarte multă impulsivitate în câmp în acest moment, dar există și foarte multe oportunități. Atât la nivel financiar, cât și în viețile noastre, la nivel de rutină. Se schimbă cumva programul. Se schimbă niște programe, însă intuiția mea în acest moment îmi spune să vă transmit următorul lucru. Liniștiți-vă pentru că s-ar putea să avem parte de niște surprize. Regina de spade. Să fim calculați. Împărăteasa. Pentru că Mercur în Taur ne va aduce lucrurile potrivite. Aici o avem pe Venus. Venus este în acest moment într-un element care o agită foarte tare. Pe de altă parte pot fi încasări la nivel financiar, poate fi, uite, prosperitate la nivel de trai zilnic, pot fi niște creșteri la nivel financiar sau poate fi vorba despre relații care se descurcă, despre claritatea asupra relațiilor voastre sau despre a nu interpreta greșit ceea ce spune cel de lângă tine. Încearcă să filtrezi bine informațiile ce ajung la tine sau să ai un punct de vedere obiectiv. Din nou, regele de bâte. Există aici o tentativă de manipulare. Cineva vrea neapărat să facă ceva anume sau există o voință foarte mare care este de neoprit. Oricineva te vrea la propriu, vrea să faci parte din viața sa, oricineva vrea neapărat să-ți transmită ceva, oricineva vrea să te vadă. Viețile voastre sunt diferite. Poate ești medic stomatolog și cineva chiar vrea o consultație la tine și atunci te stresează atât de mult sau s-ar putea să te dai peste cap până când persoana respectivă obține acea consultație. Empatia și nivelul acesta de înțelegere ne ajută foarte mult. Este o perioadă în care poți să spui lucrurilor pe nume. Este o perioadă în care poți manifesta foarte ușor. Însă atenție ce-ți dorești exact cum am spus, pentru că poți să primești. 10 de cupe aduce împlinire în zilele ce vor urma. Iar poate fi și o falsă părere că lucrurile sunt așa cum am crezut noi că sunt. Trăim niște vremuri tare ciudate. Mesaje spirituale. Așa cum am deschis emisiunea de astăzi, fiți atenți la mesajele pe care le primiți. Venite sub forme foarte stranii, să spunem. Mesaje de iertare. Da, cineva în scurt timp va conștientiza anumite lucruri. Voi sau cineva cu care aveți voi treabă acum. Nu intrați în conflicte pentru că lucrurile se vor lămuri de îndată ce energia devine mai stabilă. Și uite din nou ghidare, cred că mi-a apărut săptămâna trecută acest mesaj. Numărul 15. Vei primi mesajele potrivite, vei ști ce ai de făcut. Nu te agita de acum pentru ceea ce încă nu s-a întâmplat. Lumea, ceea ce trebuie să se întâmple, se întâmplă. Un succes, o împlinire. 21 este și numărul controlului.
Și acest lucru poate însemna și ceea ce este deja stabilit se poate întâmpla. Sau poate fi vorba și despre o răsturnare de situație, despre un eveniment la care nimeni nu se aștepta. Sunt cărți foarte bune. În viața ta, la nivel medical, să știi că lucrurile se pot stabiliza, poți face mișcare fizică. Atenție pentru cei care aveți provocări pe zona de cardiologie, la supărări, la tensiune. Atenție la ceea ce mâncați, la alimentație, pentru că există foarte mult foc în organism pentru unii dintre voi. Ar putea să fie nevoie să încercați în perioada ce urmează să mâncați mai puțin, poate, în sensul că, în general, corpul are nevoie de energie pentru a se vindeca, pentru a putea funcționa și atunci când digeră, alocă energie în digestie, nu în ceea ce avem de făcut. De aceea, după ce mâncăm, ne scade brusc energia. Încercați alimente ușoare. Pe de altă parte, Mercur în Taur, pentru că 9 de spade este o carte a arhetipului Gemeni, ne duce cumva așa către mici obsesii legate de planul material, de bani, de viață, de trai și s-ar putea să exagerăm puțin, pentru că, într-adevăr, viața este scumpă, etc., etc., dar dacă 10 dintre noi spun că viața este scumpă, cu siguranță asta vom materializa, pentru că este vorba despre puterea maselor. Pluton în Vărsător se ocupă cu puterea maselor. Când Jupiter va intra și el în Rac, lucrurile se vor mai stabiliza puțin, vor deveni lucrurile un pic mai liniștite ca în această perioadă. Și săptămâna ce urmează avem și luna aceea plină din Scorpion, despre care vă spuneam, în care mai ies lucruri la suprafață sau prin care vom trage niște concluzii ale ultimelor 6 luni, ne mai trezim puțin la realitate, ne mai schimbăm și părerea în ceea ce privește convingerile proprii sau în ceea ce privește concluziile la care noi am ajuns sau ideile pe care noi le aveam deja și ajungem la altă concluzie față de planul inițial. Dar toate aceste lucruri au sensul de a ne ajuta pe noi să ne revenim. Potențial de revenire maximă și la nivel financiar și la nivel de sănătate, dar și în relații. Acolo unde sunt certuri, în perioada ce urmează, Venus și împărăteasa aduc dulceață în cuvinte, în comunicare, lucrurile devin un pic mai legere. Asta dacă lumea își stăpânește impulsul acela primar. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, placa, programul vieții noastre este cumva dat de un turn. În altă ordine de idei, ceva începe. Ori ești foarte stresat de timp. Ești foarte stresat de timp. Atunci când există un stres al timpului, se dă peste cap sistemul endocrin. O inimă plină și uite o ștampilă. O convingere, o certitudine că cineva te iubește sau în sfârșit te lămurești tu, știi tu ce ai de făcut în legătură cu relația ta sau lucrurile se liniștesc puțin pentru că aveți treburi mai importante. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie evitarea unui divorț, o împăcare. Zâmbetul este același în toate limbile pentru că este vorba despre vibrație și în perioada ce urmează, cu cât mai optimiști, cu atât mai bine. Dacă veți sta prinși în egregorul deja format, nu te da bătut și ora 11 și 11. Țesătura aceasta a realității. Unii dintre voi veți avea ocazia să vedeți mai profund, în plan subtil, cum funcționează această realitate și uite ce fac sateliții lui Saturn, sateliții lui Jupiter, căci aveam aici roata destinului, un eveniment predestinat. Un test, o probă, ori ai un test, o probă, un interviu, ori ești într-o perioadă de testare, ori ești într-o perioadă în care te gândești ce să faci, analizezi, încearcă, dă-ți un timp, dă-ți un răgaz de timp pentru a vedea înainte de a lua o hotărâre foarte fermă ce funcționează cel mai bine pentru tine. Pentru alții dintre voi poate fi o a doua șansă, o nouă încercare. Uite, pe frecvență înaltă să încercați
să vedeți diferența dintre alcalin și acid, pentru că o brioșă este acidă în corp, în timp ce un fruct este alcalin în corp. Bine, și fructele sunt unele naturale, unele care nu sunt naturale, unele alcaline, unele care nu sunt alcaline, dar care prin digestie ajung să fie alcaline în corp. Niște informații care sunt răstălmăcite, tălmăcite, niște informații care sunt alterate. Toate informațiile din acest moment, din acest plan terestru, sunt alterate. Toată lumea este nervoasă și tocmai de aceea, pentru binele nostru al tuturor, recomandarea mea modestă de altfel este să ne liniștim puțin, pentru că doar la noi putem lucra, pentru că doar pe noi ne putem schimba. Pentru alții dintre voi se corectează ceva, ori o notă mai mare la examen, ori o șansă în plus, ori rezolvați oficial, cu niște instituții, niște acte. Poate aveți de făcut niște drumuri în acest sens, dar nu vă dați bătuți pentru că există soluții. O inițiativă corectă, cineva inițiază o conversație cu tine sau dacă tu ești în instanță, insistă pentru că ți se poate da câștig de cauză. O broscuță care se poate transforma în prinț sau dacă ai fost neîndreptățit, te poți liniști pentru că situația se clarifică cumva de la sine. Apare și justiția, ți se face dreptate sub o formă sau alta. Ești minunat, ești superb și din nou acest cod 11 și 11. Ești supraom, ești supernatural. Trebuie doar să înțelegi aceste lucruri și există din ce în ce mai mulți oameni care își dezvoltă abilitatea extrasenzorială, abilitățile, au dobândit, cum să vă spun, aptitudini pe zona de telechinezie și nu numai. Oamenii sunt din ce în ce mai intuitivi. Se pot rezolva niște lucruri foarte importante. Pe de altă parte, cineva își poate schimba punctul de vedere în ceea ce te privește, te poate vedea diferit dintr-o dată. Atenție la energie și la impulsuri. Este și foarte multă pasiune aici, este și o dorință foarte mare să te vezi cu cineva, să stai de vorbă sau cineva își dorește acest lucru. Este magnetul care atrage în această perioadă, ceva se unește. Vom vedea și zilele ce urmează cât de repede apuc și am parte de liniște. Acum este seara, este târziu. Vom vedea cât de repede pot reveni alături de voi. Vă doresc să aveți zile minunate, să fiți liniștiți, să vă iasă bine toate lucrurile așa cum vi le doriți voi și să fiți iubiți așa cum vă doriți voi. Multă sănătate vă doresc și să ne reauzim cu bine. Pa, pa!